Salutare, bine v-am regăsit la un nou episod, primul meu episod. Sunt aici, Gabi. Zi-mă ceva. Bă, tu unde ești? Bă, eu stau într-o casă, bă. Bă, eu n-am intrat la tine. Păi... Bă, știi cum trec tunetele? Și aici, haideți cu 10 like-uri pentru un nou episod. Așa de început, pentru un primul episod. Bă, Gabi, deci tu, câți abonați ai? Nu știu, vreo 10. Vreo 10 cu mine, așa. Nu știu, habar n-am. Așa, hai să zicem că e bine. Dar eu o să te întrec. Recepționat. Recepționat. Au! Suntem la nou episod. Nu știu, Hai mă, more, cred că o să ai vreo 13 minute, să zic așa. Nu știu eu. Al meu are 9 minute. Mamă. Îl fac mai hau. Și da, nu vorbim după același telefon, vorbim după altă. Dacă o să-l auziți mai ușor, mai așa, hau. Nu contează. Hau. Adevărat. Și da, Hau. ne jucăm aici, îi dăm hau. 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 Bă, eu mă duc afară, mă. Bă, trebuie să stai undeva, gen. Nu te uiți. Mamă, ce l-a luat pe la pe casă, știi cum a sărit? Gata. Hai că e bine. Robloxian. Roblox, Ian. Unde ești, mă? Am pur după urechi încă urica cea veche. Vorbi urât, cam bagă ăștia, nu scot ăștia episodul. De naibii. E ceva cu școală, bă. Ia zi-mi și mie. Și Bercea? Și ce e cu ei, mă? E bunișoră. Eu mai mulți abonați. De naibii. În loc să-mi dea și mie audio la 7 la dezmembrat, ești prost. Putea să mă dea mie. Da. Mamă, 2 minute așa, mamă, așa greu trec, băi! Să ne zice aici ce să facem. Cine vă zice, mă? Dă-te bă că eu sunt președintele. Eu sunt președintele la sus. Eu mă mutat în capul la un chel. Bună ziua, dragi copii, nu e nimeni din cauza la corona, mă. Sunt decât părinții care au venit să facă dezastru aici. E vulcan, mă. Ești afară. Să murim. Bă, de ce mi-a luat din viață? Că nu... Bine, am sărit, dar nu trebuia să-mi ia din viață ce-i. Bă, nu ies afară. Mamă, ce e înăuntru. Ai murit? Da. Mamă, eu stau aici. Îs bine. Am atins de vulcan, bă. De vulcan. Mamă, trebuie că aici aoleu, aici n-au... Pe insula asta. De la vulcan. Auzi. Eu mă duc. Băi, ești proste pe aici, pe insula noastră. Eu mă duc acolo la vulcan. Și... Bă, nu mor, sunt la vulcan, sunt pe vulcan aici. Bă, dacă te uiți pe vulcan mă vezi. Aoleu, am căzut, am murit. M-am băgat în vulcan. M-am dus pe vulcan și am murit. Da, și eu. Aceeași prostie am făcut-o. Bă, dar nu poți să stai pe vulcan. Hai că avem vreo 4 minute de când am filmat, e bine. E perfect. Eu am 12. Și tu 12 auzi. 12. Brrrr, ui. E mișu, mă, Oaie, faci mă, oaie. Hai că avem vreo 5 minute. Selin 2100. Limbi. Selin 2100.
Hai că școala a fost bună, ești nebun? Așa vreau să se întâmple, mă. Bă, e foai de capul meu. Ce-ai făcut? Că am văzut cum ai murit. Nu ai zis nimic, s-ai enervat. Mă aruncasem mâna pe atunci din greșeală. Și fix atunci m-a băgat acolo când am ajuns în apă. Foai de capul meu. Ai nervi acum. Pot să jur. A plecat mă sorta de acasă. Nu, mă. De ce, mă? O să pun o mică pauză. Așa, am revenit. Ăsta-i prost. A luat focul. Ia foc aici. Mamă, deci... A, cade în capul meu astea. Te dau un cap. Cade în capul meu. Cade de. Hai să ne bagăm aici ca pe portar. Semen coșen, zburător. Am făcut și eu de-astea de-a mea. Nu e copiată de la Andy și Bercea, că nu e la fel. Așa. Ești și zburător. Uite, drec! Așa, hai să nu mai ne prostim. Facem și noi un bur de ăsta mai bun. O soartă mai bună. Uite mă ce arde pușcăria, bă. De ce țigarii nu mănâncă pâine neagră? De ce? Că e neagră ca ei. Nu. Dar de ce? Că au încercat toată și s-au mușcat de mână. Hai, bă. Uite-mă, mă. Pe ultim. Că toată s-au mușcat de mână. Bă, am 45 de de-astea, sunt cel mai mare de aici, ia uite. Sunt cel mai mare dintre ei. Claudiu. Bă, dacă vreți să-mi dați share de prietenie, eu accept. Claudiu, Noș. Și la fel acceptări. Vedeți încă. Asta așa. Nu mai dau aici. Nu mai dau explicații că nu sunteți chiori. Cele sunt fără diacul. Bă, mie nu mi se încarcă mapa, ești prost? Bă, eu sunt sub mapă. Bă, eu sunt sub clădire. Orice s-ar întâmpla, eu sunt bun. Bă, sunt sub clădire. Da, o să revin după. Nu știu cum mai ies eu de aici, frații mei, dar... Ce să zic? Hai că nu cred că vrei să vedeți chestia asta. Când stau eu ca prostul sub pământ. Bă, eu am căzut aici. Aoleu, stai că am schimbat și aici prietenii, că na. Zici ceva, Ionuțe? Nu zici nimic? Să apar și tu pe YouTube? Zici, bă, nu vrei să apar pe YouTube? Zici ceva, mă. Alo! Așa, bravo. Nu, mă, că acum mă joc altceva, bă. Mă joc Roblox. Fac un app. Roblox? Stai așa. Să fac eu pe calculat, mă zic. Stai, mișcăm Roblox? Da, mă, eu acum fac un app. Taci mai repede. Nu vorbi tare, nu jura. Atâta, da? Hai. Hai, zi, mișcăm Roblox? Da, mă, eu acum joc. Asta a fost și episodul. Din păcate, nu mai putem să le continuăm.